বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আসসালামু আলাইকুম। কেমন আছেন সবাই? আজকে রোমানিয়ান কিছু গুরুত্বপূর্ণ ওয়ার্ড শিখব আমরা। চলেন শুরু করা যাক। He drinks water. El bea apă. El bea apă. El bea apă. El bea apă. He doesn't drink milk. El nu bea lapte. El nu bea lapte. El nu bea lapte. El nu bea lapte. What time is it? Cât este ceasul? Cât este ceasul? Cât este ceasul? Cât este ceasul? It's 7 o'clock. E ora 7. E ora 7. E ora 7. E ora 7. It's 7:10. E 7:10. E 7:10. E 7:10. E 7:10. What's the time? Cât e ceasul? Cât e ceasul? Cât e ceasul? Cât e ceasul? It's 6:45. E 7 fără un sfert. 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 It's 7:30. E 7:30. E 7:30. E 7:30. E 7:30. What day is it today? Ce zi este astăzi? Ce zi este astăzi? Ce zi este astăzi? Ce zi este astăzi? Today's Monday. Astăzi e luni. Astăzi e luni. Astăzi e luni. Astăzi e luni. Today's Tuesday. Astăzi e marți. Astăzi e marți. Astăzi e marți. Astăzi e marți. What day of the week is it? Ce zi a săptămânii este? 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 It's Wednesday. E miercuri. E miercuri. E miercuri. E miercuri. It's Thursday. E joi. E joi. E joi. E joi. What is today's date? Care este data de astăzi? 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 What day is it tomorrow? Ce zi este mâine? Ce zi este mâine?
mâine. Ce zi este mâine? Ce zi este mâine? Tomorrow's Thursday. Mâine e joi. Mâine e joi. Mâine e joi. Mâine e joi. What's today's date? Care e data de astăzi? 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 Today's the 10th of January. Astăzi e 10 ianuarie. Astăzi e 10 ianuarie. Astăzi e 10 ianuarie. Astăzi e 10 ianuarie.